Salutare dragile mele și dragii mei, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Mă bucur tare mult că sunteți din nou aici. Țineți minte că în ultimul meu videoclip pe care l-am postat, cred că acum o săptămână și un pic pe YouTube, vă spuneam că nu știu sigur când o să mai filmez, pentru că nu o să mai am o constanță așa regulată în a publica pe YouTube, pentru că mi-e prea greu și nu știu ce. Dar astăzi am avut așa o inspirație de moment și mi-am cumpărat ceva de la Notino, m-am gândit să vă arăt și vouă ce mi-am luat, pentru că știu că vă place genul ăsta de videoclipuri. Arunc cumva un pic de inspirație pentru primăvara care urmează. Nu știu cât se vede, mi-am pus pe background în spatele meu un ecran cu primăvară, cu flori de primăvară. Eu îmi doresc foarte mult să vină o dată primăvara și așa și să se lungească ziua și să stăm mai multe afară. Cumva parcă nu mai am răbdare de iarna asta continuă așa și de pandemie și de toate restricțiile și dacă vine primăvara și o să fie aerul un pic mai altfel afară, mai cald, o să fie mai mult soare, cred că o să fie cu totul mai bine. Dar în fine, nu vreau să lungesc vorba foarte mult și înainte de a începe să vă arăt ce mi-am cumpărat, cu siguranță multe sau mulți dintre voi mă veți întreba ce port în piept. Este o broșă ghiocel pe care am primit-o de la Georgeta Dincă. Cu siguranță ați mai văzut-o menționată prin videoclipurile mele. Dacă nu o știți, oricum o să vă las niște linkuri în descrierea videoclipului către contul ei de Instagram și către pagina de Facebook. Ea face broșele astea manual și chiar ghiocelul ăsta mi se pare atât de drăguț, așa și de frumos pentru a fi dat cadou de mărțișor. De aceea, dacă cumva vreți să faceți să oferiți un mărțișor cu adevărat special cuiva, comandați-vă ceva de la ea, o să vedeți că are foarte, foarte multe modele, dar ăsta este simbolul etern al primăverii și cu atât mai mult m-am bucurat când l-am primit, mi s-a părut absolut superb. Așadar, acum să încep să vă arăt ce mi-am cumpărat. O să încep cu lucrurile de care sunt cel mai încântată. De fapt, cred că sunt încântată de toate lucrurile pe care mi le-am cumpărat, dar nu mi-am cumpărat doar mie lucruri, mi-am cumpărat și la fete două chestii pe care vreau să le dau cadou de iepuraș, dar alea la final o să vi le arăt. Cutia pe care am primit-o a fost foarte mare, uitați-o aici, acum nu fac unboxing-ul chiar de față cu voi pentru că aș poșni foarte mult din ambalajele astea și nu vreau. Deci cred că cel mai încântată și cumva e ceva care mi-am comandat pentru prima dată, mi-am cumpărat un set de săpunuri, din acelea cum se găsesc în farmacii, cu diverse mirosuri. Asta are, de exemplu, piersică, lămâie, ce mai are pe aici? Asta e smochină, struguri, fructe de pădure și atât de frumos mi s-a părut ambalat. Astea săpunuri care în general costă mai mult. Ce am văzut prin farmacie este cam peste 10 lei un săpun, cam așa ceva. Dar mirosă atât de frumos și când îl am în baie. De exemplu, am avut pe măsuța aceea de la duș un săpun din acesta pe care îl folosesc din când în când în loc de gel de duș. Și mirosea toată baia. Și m-am gândit că dacă o să am un set din ăsta, unul îl folosesc odată, dar restul mi le las printre haine în dulap, așa cum se făcea pe vremuri. Și miros așa de frumos hainele și când deschizi dulapul să miroasă a săpun și mai ales când au câte un parfum din ăsta special. Foarte, foarte drăguț. Oricum o să vă las linkurile în descrierea videoclipului la tot ce mi-am cumpărat. Și pentru că m-am simțit așa de inspirată cu mirosurile, mi-am cumpărat și un săpun de mână, tot din gama asta, sau mă rog, de la producătorul Nesti Dante. Nici n-am știut că au pe Notino genul ăsta de produse, care le-am văzut în mod normal prin farmacii, săpunurile astea așa parfumate. Și vreau să vă zic că miroase atât de bine. Varianta pe care mi-am cumpărat-o eu este cu bujor și cu trandafir, ce e drept. Mirosul de trandafir este mult mai intens decât mirosul de bujor, deci dacă vă place mirosul de trandafir, cu siguranță o să vă placă și săpunelul ăsta. Și abia aștept să-l folosesc, nici nu vreau să-l pun așa cumva la vedere, vreau să-l pun în baia în care mă machiez eu, pentru că fetele oricum spală cuveta cu săpun de mâini așa și n-aș vrea să mi-l consume aiurea. Deci de astea două sunt foarte, foarte încântată și mi-am mai cumpărat, e prima dată când încerc, o cremă de ochi de la Estée Lauder. Avea un preț foarte bun pe site când am cumpărat-o eu, avea 100 de lei parcă a fost. Până acum am folosit tot felul de creme de ochi, am avut una foarte bună și de la Farmec, pe care n-am mai cumpărat-o, nu mai țin minte din ce motiv, cred că n-am mai găsit-o. Și mi-a ajuns o cremă de ochi de la Lancôme într-un set pe care vi l-am arătat, cred că în ultimul meu videoclip cu cumpărături de la Notino, care mi-a plăcut foarte, foarte mult, dar era în variantă mică, era gen variantă din asta travel size, așa, sau mostră, nu, era un pic mai mare, că parcă avea 10 ml sau așa ceva. Și am zis că să-mi iau ceva bun, m-am tot uitat la review-uri pe net, am zis că vreau să-mi iau ceva de la un brand din asta mai ca lumea, așa.
Și mi-am cumpărat-o pe asta. Uitați cum arată ambalajul, ce drăguță este. Are review-uri foarte, foarte bune. Day Wear Eye Cream, Cooling Antioxidant Moisture Gel Cream. N-am desfăcut-o până acum să văd cum e. Ia uite. Da, e ca un gel, nu știu dacă se vede. Și împreună cu mica mea procedură de dimineață, îmi bag o lingură în congelator, o las să se răcească bine și după aia mi-o apăs așa un pic pe ochi și pe ceargăne, imediat mi se desumflă ochii. Ați văzut în videoclipul în care vă povesteam eu de pauza de YouTube că m-am filmat fără machiaj într-o dimineață când m-am trezit și aveam niște ochi foarte umflați așa și ceargăne umflate. Nu mi se întâmplă chiar tot timpul și să știți că m-au întrebat unii că sunt în depresie. Știu că arătam rău dimineața așa că m-am trezit cu ceargănele mari, dar sunt sănătoasă, sunt bine. Asta e o trăsătură cumva care se tot transmite la noi în familie cu ceargănele mari și cu ochii umflați, mai ales dimineața, așa că asta este, așa o iau, încerc să estompez pe cât posibil, dar nu mă stresez foarte tare din cauza asta. Și tot stând, rămânând, sau cum se zic, la capitolul ochi, vreau să zic că mi-am mai cumpărat un rimel de la L'Oreal, Mega Volume Collagen 24, cu care sunt făcută astăzi, chiar l-am încercat. Uitați cum are periuța. Dați să fac și eu ca vlogărițele de fashion, să aduc așa în fața camerei periuța. Foarte bun, chiar mi-a plăcut. E exact genul de periuță care îmi place mie la genele mele lungi, așa să le răsfire și să le facă voluminoase. Și tot pentru ochi mi-am mai cumpărat un creion de la Colistar. Uitați-l cum este. Un creion dermatograf care are și o periuță în capăt pentru a estompa un pic linia aia de dermatograf. Așa îmi place să fie toate produsele astea dermatograf pe care le am, să aibă și periuța. De fapt, nu chiar periuță, este un burețel cu care poți estompezi un pic. Și astăzi m-am făcut cu creionul acesta. Îmi place foarte mult. Prima impresie foarte bună. Oricum, la dermatograf, nu știu, chiar numai să nu fie, să te mânjești imediat, poți să-ți dai seama că nu este bună. În rest, nu pot să zic că fac o diferență foarte, foarte mare între ele. Și le țineți minte pe acelea de la Farmecoare erau sau de la, cum se numeau, pe vremea lui Ceaușescu erau niște dermatografe așa mici, foarte bune. Știu că am avut o liceu, dar acum nu n-am mai văzut de vânzare. Românești, foarte intense și de bună calitate, așa erau chiar ca lumea. Și uite că tot la ochi rămânem, un demachiant mi-am cumpărat de la Lancaster. Nu știu cât dintre voi cunoașteți brandul. Mie mi-era cunoscut doar numele brandului. Nu știam mare brânză despre ele, despre produsele astea. Sunt făcute, sau mă rog, brandul a fost prima dată conceput la Monaco. Acum s-au extins în toată lumea. Dar sunt niște produse foarte bune, așa mai premium să zic. Și asta e a doua sticluță de demachiant pe care mi-am cumpărat-o. Vă recomand cele care aveți tenul mixt, cum îl am eu, e un demachiant foarte, foarte bun și am și spuma de curățare de la ei, este într-un tub, o să vă las link-ul și pentru spuma de curățare, deci chiar foarte bună pentru tenul mixt. Cele care vă știți cu genul ăsta de ten, o să vi se potrivească, eu foarte greu îmi găsesc produse care să se potrivească ca lumea tenului meu mixt și astea două din gama asta chiar funcționează. Are un miros foarte, foarte discret, așa curat cumva, curat masculin, dacă pot să zic, dar zice pe ambalaj Lily Nectar. Lily cred că sunt lăcrămioare și Iris Florentina. Da. Astea de multe ori sunt și tot felul de cuvinte de marketing, așa că sună nu știu cum, dar e foarte bun. Deci asta puteți să-l luați ca recomandare de la mine. Și am mai cumpărat încă un set cu tot cu mascara. Uite așa bine arată de la Smashbox. Asta tot așa e un brand pe care nu-l cunosc decât de pe internet, nu mi-am cumpărat nimic până acum, dar sincer ăsta vreau să-l dau cadou unei prietene și mi-a plăcut foarte mult ambalajul. E o cutie de sticlă efectiv pe care poți să o mai folosești după aia, e o cutie gen răftuleț sau ceva de genul ăsta, nu i-am desfăcut sigiliile și are acest rimel și are și un fel de primer și volumizer pentru gene. Foarte bine arată, deci asta tot așa de dacă cadou. Mi se pare că în jur de 100 de lei a fost. Foarte fain, mi se pare. Adică cred că am folosit cuvântul ăsta mi se pare, sau expresia mi se pare de cam multe ori. Și acum să vă arăt ce le-am luat fetelor. Am luat două seturi de genul acesta. Adică și mișc și masa cu ocazia asta. Le vedeți? Sunt niște seturi cu gel de duș.
strugurel de buze și un păhărel, dacă se vede să nu se facă o... așa. Le-am luat pentru iepuraș, o să le dăruiesc atunci și sper să le facă plăcere, că acum amândouă sunt în perioada în care îi plac unicornii. Au trecut de la Little Pony, cel puțin Silvia nu mai a zis că nu-i mai plac deloc Little Pony, dar îi plac unicornii în continuare. Și în pachet am mai primit un sample size, o mostră de la Acqua di Gio Giorgio Armani pentru bărbați, Absolue. Parfumul ăsta l-am cumpărat eu lui Vlad acum ceva timp și asta mi-ar plăcea un pic să aibă site-ul mai bine organizat, dacă văd că am cumpărat deja un parfum, să nu mai îmi dea o mostră de la același parfum. Dar vreau să vă zic că miroase atât de bine parfumul ăsta Acqua di Gio, pentru bărbați. Mult mai bine decât varianta pentru femei, adică dacă ar fi să pun echivalent. De fiecare dată când se parfumează Vlad așa de, nu știu, îmi place cum miroase, așa mă atrage cumva. Na, și asta a fost comanda mea la Notino. Sper că v-ați simțit inspirate pentru o primăvară frumoasă și pentru o primăvară parfumată și nu neapărat de parfumuri din acestea clasice cu care ne parfumăm așa zi de zi, ci și de săpunuri care miros frumos sau... cum am zis eu, că mi le pun între haine. Știu că e o idee așa demodată, dar cumva se întâmpla când eram eu mică, bunicile mele își puneau săpunuri între haine și miroseau frumos și când deschideai dulapul mirosea frumos. Și cu asta cred că o să închei videoclipul. Nu uitați să vă abonați la canal. Vă spun sincer, n-am mai stat așa de atentă să văd câți subscriberi am, dacă îmi cresc numerele de engagement. O să încerc să vă răspund la comentarii, dar... eu cumva așa mă simt mai liniștită, că nu mi-am mai pus în mintea mea niciun fel de țel. Vreau să filmez atâta sau vreau să, nu știu, să-mi crească canalul nu știu cât sau chestii de genul ăsta. Le iau așa strict din plăcerea de a face lucrurile și de a comunica cu voi și mă simt mai bine, sincer. Nu uitați să intrați și pe Instagramul Georgetei să vedeți ce minunății face acolo. Și nu uitați, dacă vreți să ne urmăriți, și pe pagina de Facebook, Cristina Cioabă, Fata Norocoasă. Acolo am postat relativ des în ultimul timp tot felul de poze, pun și chestii care ne se mai întâmplă nouă și chestii simpatice. Și pe contul de Instagram, Cristina Cioabă, simplu mă găsiți acolo. Cei drept nu postez foarte des, mai fac story-uri în unele zile ca să mă conectez cu voi, dar n-am cum să fac de toate tot timpul. Și cu asta o să închei. Vă mulțumesc tare mult că m-ați urmărit. Aștept părerile voastre, alte recomandări de produse în comentarii, orice vreți să mesaje să-mi transmiteți, le aștept cu drag. Vă pup și să ne revedem cu bine. Sper eu că peste vreo două zile, când o să public vlogul pe care l-am făcut la Brașov weekendul trecut, când am fost în excursie, în prima noastră excursie de anul ăsta. Vă pup! Ciao!